Bună seara, dragii mei, și pacea Domnului! Mă bucur foarte mult să văd că deja unii din voi v-ați conectat. Iată, aici îl văd pe fratele Gheorghe Lupu. Mă bucur, frate Gheorghe, că te-ai conectat deja. Mai așteptăm puțin până se conectează și alții care au știut despre această transmisiune, pentru că avem un subiect foarte important să-l discutăm. Și pentru cei care nu mă cunoașteți și pentru prima dată ați venit pe canalul nostru, posibil ați venit din pricina subiectului, vă este interesant să cunoașteți subiectul acesta. Eu mă numesc Vasile Filat, sunt pastorul Vasile Filat din Chișinău, păstoresc Biserica Buna Vestire din Chișinău și iată, azi seara vreau să abordez subiectul acesta pentru că vreau să ajung eu în Împărăția lui Dumnezeu, vreau să-i călăuzesc în Împărăția lui Dumnezeu pe cei pe care îi păstoresc în biserică și vreau să-mi împlinesc bine slujba. Însă văd anumite pericole în ceea ce ține de disciplina duhovnicească, de aplicarea disciplinii duhovnicești. Și vreau să vă rog acum să scrieți de unde ascultați dumneavoastră mesajul acesta, de unde ne urmăriți, dar vreau să știu dacă în biserica dumneavoastră este aplicată disciplina duhovnicească. Vreau să spun atunci când cineva din credincioși păcătuiește, îi se aplică disciplina acestei persoane, este trasă la răspundere persoana aceasta, îi se aplică o anumită disciplină și aș vrea să știu dacă este aplicată disciplina aceasta la dumneavoastră. Pentru că am fost motivat să fac această transmisiune în direct. Am auzit câteva lucruri acum în ultima săptămână, o săptămână, două. Iată, de exemplu, un cuplu din biserica pe care o păstoresc au plecat într-o altă țară și ei au venit foarte nedumeriți pentru că au văzut că în biserica în care s-au oprit sunt niște cazuri care s-ar cere să fie aplicată disciplina. Și anume, cineva trăiește în concubinaj, cineva trăiește deschis în concubinaj, lucrul a ajuns să fie cunoscut, văzut de toți și nu îi se aplică nicio disciplină persoanei, i s-a dat o altă interpretare. Am mai discutat, iată, sâmbătă, vineri și sâmbătă am fost cu bărbații din biserică și am mers la pescuit, dar de fapt am mers acolo ca să avem un timp de studiu biblic, am studiat un curs foarte bun cum un bărbat să-și controleze gândurile și pasiunile. Și în discuțiile care le-am avut acolo am aflat despre un alt caz, biserici de aici, de la noi din Moldova, din confesiune din care fac și eu parte. Biserici unde zice cineva, spunea că o persoană cunoscută, o credincioasă, s-a lăsat ispitită, așa încât s-a lăsat atras într-o relație cu un băiat, a rămas însărcinată, au ajuns să trăiască în concubinaj, a născut copilul și în biserica ei nu s-au interesat nimeni de ea până când a mers ea singură și a spus lucrul acesta. Și atunci când a spus, tot nu s-a întreprins nimic și ea până acum este în nedumerire. Mai știu și alte cazuri când și slujitori au căzut în anumite păcate și nici față de slujitori nu s-a aplicat disciplina duhovnicească. Mie mi se pare că lucrul acesta este grav și de aceea v-am invitat în seara aceasta să privim împreună acele texte de bază care sunt în Sfintele Scripturi și care vorbesc la acest subiect, să vedem ce ne învață Dumnezeu în textele acestea și apoi vreau să invit pentru miercuri seara la aceeași oră, la ora 8, îi invit pe colegii mei care sunt pastori, indiferent în ce confesiune sunteți pastori, dar bineînțeles, în primul rând, mă interesează cei care sunteți în confesiuni evanghelice. Vreau să discutăm cu dumneavoastră aspectul acesta. Am pregătit un set de întrebări în baza textelor prin care voi trece astăzi. Am pregătit un set de întrebări pe care vreau să le discutăm toți împreună, să vedem
dacă este ceva care trebuie să facem, vrem să înțelegem de ce am ajuns noi la starea aceasta de lucruri, încotro vor merge lucrurile mai departe, vor progresa sau mai drept vorbind vor regresa și să vedem dacă noi avem ceva de făcut în privința asta, dacă ne privește pe noi ca să întreprindem anumite lucruri pentru a apăra adevărul Evangheliei, pentru a apăra integritatea bisericii, a credincioșilor, pentru a apăra credința, a ne lupta pentru credința care a fost dată sfinților odată pentru totdeauna. Pentru cei care v-ați alepit pe parcurs la această transmisiune în direct, încă o dată vă rog ca să puneți dumneavoastră aici la comentarii să scrieți de unde sunteți și încă o dată mă interesează cum se aplică disciplina bisericească acolo la dumneavoastră. Este ea aplicată? Nu este ea aplicată? Dacă este aplicată, aș vrea să știu ce efect dă disciplina aceasta la dumneavoastră. De asemenea, știu că veți avea întrebări. Eu vreau să vă rog ca să adresați întrebări doar la subiectul acesta. Eu după ce îmi voi prezenta subiectul, voi răspunde la întrebările dumneavoastră, dar vă rog să rămâneți la întrebările care țin de subiectul acesta. Celelalte întrebări pe care le aveți, mă puteți contacta pe Instagram, mă puteți contacta pe Facebook și acolo puteți pune întrebările dumneavoastră și apoi, în măsura în care îmi va permite timpul, eu vă voi răspunde. Rând pe rând vă voi răspunde la ele. Dar astăzi vă rog ca la comentarii să puneți doar întrebările care țin de acest subiect sau anumite situații care nu știți cum ar trebui să fie procedat sau eu știu, la care voi încerca să răspund în lumina cuvântului lui Dumnezeu, la ceea ce este scris în cuvântul lui Dumnezeu. Așadar, haideți să mergem în cuvântul lui Dumnezeu, în Biblie, și să vedem ce este scris cu privire la această disciplină bisericească. Primul și cel mai cunoscut text din Biblie care vorbește la acest subiect este în epistola lui Pavel, întâia epistola lui Pavel către Corinteni, la capitolul 5. Vom merge prin tot capitolul, de aceea eu foarte mult vă rog dumneavoastră să luați un caietel, luați un caiet, luați un pix și un creion și numai decât să aveți în față Biblia și urmăriți împreună cu mine ceea ce studiem noi în Biblie și apoi să vă faceți notițele necesare. Chiar dacă nu vă veți întoarce niciodată apoi la aceste notițe, ele vă vor fi de foarte mare ajutor, notițele acestea, pentru că vă vor ajuta să înțelegeți bine adevărul cuvântului lui Dumnezeu. Ei, hai să mergem atunci. Deci la 1 Corinteni, la capitolul 5, versetul 1 spune așa, Apostolul Pavel vorbește. El zice, din toate părțile se spune că între voi este curvie. El se referă la biserica din Corint. Și el zice, lucrul a ajuns așa de cunoscut că din toate părțile se spune. El acum nu era în Corint, dar a ajuns vestea până la el și el zice, din toate părțile ajunge vestea aceasta că între voi este curvie. Și încă zice, o curvie de acelea care nici chiar la păgâni nu se pomenesc, până acolo că unul din voi trăiește cu nevasta tatălui său. Corintul era un oraș foarte desfrânat, destrăbălat în Imperiul Roman, în Roma Antică, când vroia cineva să-l ofenseze cu adevărat pe o persoană și deodată să-l numească cu toate porcăriile sexuale, murdare, să-i le spună deodată, să-l numească cu toate cuvintele deodată, îi spunea, tu ești corintean. Asta ca să vă închipuiți cât de mare era desfrâu în Corint acolo și Apostolul Pavel zice că nici măcar la păgâni în Corint nu se întâmpla așa, ca să ajungă cineva să întrețină relații sexuale cu mama lui vitregă, incest. Deci și așa un caz de incest s-a întâmplat să fie în biserica din Corint. Lucrul acesta s-a întâmplat, vestea s-a răspândit, toți discutau și vestea a ajuns la Pavel și a ajuns pe mai multe canale. Pavel era departe și a auzit de la unul, a auzit de la altul, că el zice din toate părțile. Din toate părțile se spune că între voi este curvie și încă o curvie de acelea care nici chiar la păgâni nu se pomenesc. Până acolo cu unul din voi trăiește înseamnă întreține relații sexuale cu nevasta tatălui său. Și voi, biserica zice, voi v-ați fălit. Ei, bine, ei nu s-au fălit, uite, la noi în biserică s-a întâmplat asta. Nu, ei s-au fălit de alte lucruri. Ei s-au fălit că au daruri, că vorbesc în limbi, că nu știu ce, minuni, că sunt foarte deștepți, că sunt cei mai deștepți. Știți că ați studiat, ați citit epistola aceasta către Corinteni. Zice, voi v-ați fălit și nu v-ați mâhnit mai degrabă pentru ca cel ce a săvârșit fapta aceasta să fi fost dat afară din mijlocul vostru. Deci, Apostolul Pavel este foarte deranjat de ceea ce s-a întâmplat, deranjat de omul ăsta care a păcătuit,
care a ajuns până acolo încât a săvârșit incest și trăiește în incest, trăiește continuu în incest omul acesta. Dar și mai tare Apostolul Pavel este deranjat pentru că oamenii din biserică n-au întreprins nimic. Zice, voi nu v-ați măhnit și voi nu v-ați măhnit până acolo încât să-l dați afară pe omul acesta din mijlocul vostru, să fie excomunicat din biserică. Cât despre mine, zice Pavel, măcar că n-am fost la voi cu trupul, dar fiind de față cu Duhul. Și nu vorbește aici despre ceva, nu știu cum, mistic, miraculos. Nu, vrea să spună că mă doare tare de voi, sunt cu gândul la voi, mă gândesc la voi. Cu Duhul sunt de față acolo cu voi și zice, fiind de față cu Duhul, am și judecat, ca și când aș fi fost de față, pe omul care a făcut o astfel de faptă. Și acum, în versetul 4, spune hotărârea, verdictul. Zice, în numele Domnului Iisus, voi și Duhul meu, fiind adunați la oaltă, prin puterea Domnului nostru Iisus Hristos, am hotărât că un astfel de om să fie dat pe mâna Satanii pentru nimicirea cărnii, ca Duhul lui să fie mântuit în ziua Domnului Iisus. Deci, vedeți, nici nu se pune la întrebare. Pavel nici nu stă la discuții că biserica trebuie să hotărască să-l dea pe omul ăsta afară sau să nu-l dea afară, să se facă dezbateri sau ceva. Pavel zice, faptul este cunoscut și am hotărât și sunt sigur și voi trebuie să fiți toți de acord cu hotărârea aceasta. Un astfel de om trebuie să fie dat afară din biserică și lucrul acesta înseamnă dat pe mâna Satanii pentru nimicirea cărnii, ca Duhul lui să fie mântuit în ziua Domnului Iisus. Nu voi sta acum să explic prea mult ce înseamnă cuvintele acestea, însă un lucru este foarte clar. Omul acesta care a săvârșit un astfel de păcat, el trebuia să fie excomunicat și Pavel este foarte deranjat că biserica nu îi aplică niciun fel. Și asta este disciplina care trebuie să-i se aplice acelui om. El urma să fie excomunicat. Pavel zice, nu vă lăudați bine. Continui discuția. Ei se lăudau cu multe lucruri acolo. Bine, nu se lăudau că au incest în biserică, că nimeni nu se laudă. Dar cred că s-o fi vorbind unii dintre alții, discutau, vorbeau. Cum am auzit că într-o anumită biserică, oamenii din biserică au aflat că persoana respectivă trăiește în concubinaj și când persoana aceea care trăiește în concubinaj din biserică pune poze pe rețelele sociale, lumea din biserică îi scrie felicitări și o felicită pe persoana respectivă. Ei, dragii mei, ce facem noi? Dacă ar fi Apostolul Pavel astăzi acolo, dacă e prezent, dacă vede el postările voastre, dacă vede răspunsul la comentariile voastre, ce zice el? Ce ar zice el la asta? Iată, ceva similar era acolo. Pavel zice, nu vă lăudați bine, nu știți că puțin a luat dos pește toată plămădeala? El apelează la o ilustrație, la o imagine. Eu mi-amintesc când eram mic, mama mea cocea, eu nu mai știu cât de des, dar mama mea cocea pâine. Eu am crescut la țară și mama mea cocea pâine și era o procedură întreagă, foarte interesantă. Eu mi-amintesc cum mama făcea aluatul prima dată. Și ea mă chema și îl punea pe sobă. Mă chema și zicea, Vasilică, vină încoa la mama, ia uite aici cât de puțin pun și apoi să vezi ce minune o să se întâmple. Și peste câteva ori mama mă chema și zicea, ia Vasilică, vină încoace, acum să te uiți cât de mult a crescut aluatul. Și când eu veneam să privesc, aluatul curgea din ligheanul acela. Apoi mama mă chema și făcea pâinile, tăia aluatul tot și numai decât mă punea pe mine să spun rugăciunea Tatăl nostru și îmi da pana aceea cu ulei și eu trebuia să fac crucea cu ulei pe fiecare pâine. Și mie îmi părea că e foarte importantă slujba mea și îmi părea că pâinea iese așa de gustoasă pentru că, uite, eu m-am rugat și am făcut eu aceea crucea pe pâine. Așa eram eu copil. Dar ce vreau să vă spun, că eu am văzut cum creștea aluatul acela, mi-a rămas imaginea asta și iată, Pavel, tocmai la imaginea asta, el vine și zice, nu știți că puțin aluat, puțină botcală, puțin aluat, dospește toată plămădeala. Ce vrea el să zică aceasta? Că un păcat tolerat în biserică, un om păcătos tolerat în biserică, față de care nu se aplică disciplina, omul acesta va afecta întreaga biserică. Toată plămădeala este toată biserica. Puțin aluat este păcătosul acesta care este tolerat și căruia nu îi se aplică disciplină. Iată, păcătosul acesta cu păcatul lui, el zice, va influența toată biserica, va avea un impact asupra bisericii și impactul va fi foarte rapid. Nu va lua timp mult pentru asta. Eu mi-amintesc câteva ori. Punea mama așa un boț mic și peste câteva ori mă chema, 1-2 ori cât o fi fost și gata, curgea din lighean totul. Iată, spune puțin aluat, va dospi toată plămădeala. De aceea trebuie aplicată disciplina.
Când aplicăm disciplina, ne gândim la persoana care a păcătuit și când aplicăm disciplina în biserică, ne gândim la toți restul în biserică, efectul care îl va avea asupra tuturor din biserică, pentru că va opri stricăciunea aceasta. Deci Pavel zice, puțin aluat dospește toată plămădeala. Măturați aluatul cel vechi. Ce înseamnă aceasta? Înseamnă persoana care a comis păcat, care trăiește în păcat, persoanei acestea trebuie să-i fie aplicată disciplina. Măturați aluatul cel vechi ca să fiți o plămădeală nouă, pentru ca biserica să rămână o plămădeală nouă. Fără aluat, zice, cum și sunteți, fără aluat, căci Hristos, Paștele noastre, a fost jertfit. Dacă nu se aplică disciplina bisericească în biserică, dacă nu se aplică disciplina persoanei care a păcătuit, asta la foarte scurt timp va afecta întreaga biserică și noi nu putem admite aceasta. Cei care suntem slujitori, cei care suntem păstori și biserica întreagă, nu putem admite aceasta, dar vedeți, sunt liderii bisericii, ei trebuie să ia inițiativa, că nu va lua nimeni altul din biserică inițiativa pentru a aplica disciplina. Este responsabil păstorul, este responsabil cel care conduce biserica ca să aplice. Vreau să vă spun, dragii mei, este cel mai greu, eu sunt pastor și cel mai greu lucru în slujba mea de pastor este să aplic disciplina. Și de altfel știu că cele mai multe neplăceri care mi s-au tras din partea oamenilor, mi s-au tras din pricina că am aplicat disciplina. Dar vedeți ce spune aici, că dacă n-aș aplica disciplina, atunci înseamnă că eu mă fac responsabil de faptul că puțin aluat va dospi toată plămădeala. Eu pun în pericol Biserica lui Hristos și nu pot face lucrul acesta, nu pot admite așa ceva. Mai departe, zice Apostolul Pavel la versetul 8, să prăznuim dar praznicul nu cu un aluat vechi, în sens de păcat. Deci nu putem prăznui, noi îl prăznuim pe Hristos, noi nu putem rămâne, nu putem tolera în biserică păcatul. Zice să prăznuim, dar praznicul nu cu un aluat vechi, nici cu un aluat de răutate și viclenie, ci cu azimile curăției și adevărului. V-am scris în epistola mea, spune apostolul mai departe, să nu aveți nicio legătură cu curvare. El le-a scris mai înainte, le-a spus mai înainte și ei au înțeles, de-andoase le-a înțeles. Că zice, eu n-am înțeles cu curvarii lumea acestea, sau cu cei lacomi de bani, sau cu cei răpăreți, sau cu cei ce se închină la idol, fiindcă atunci ar trebui să ieșiți din lume. Deci ei așa au înțeles-o de andoasele. El le-a spus să n-aibă legătură cu curvarii care își zic că sunt frați. Acum va explica. Ei însă căutau să nu aibă legătură cu lumea cealaltă din jur. Nu, Pavel zice, eu v-am scris să nu aveți niciun fel de legături, nici un fel de legături, mai repet o dată, să nu aveți niciun fel de legături cu vreunul care măcar că își zice frate sau soră, cu vreunul care măcar că își zice frate, totuși este curvar și nu se oprește lista aici, zice, sau lacom de bani, sau închinător la idol, sau defăimător, sau bețiv, sau răpăreț. Răpăreț înseamnă hain, înseamnă de asta, ca un animal răpitor. Zice, sau răpăreț, cu un astfel de om nu trebuie nici să mâncați, nici la masă, să nu stai cu un astfel de om. Deci când se aplică disciplina în biserică cuiva, când o persoană este excomunicată din biserică, cu persoana aceasta, ceilalți membri din biserică nu mai pot avea niciun fel de legături și nu își pot permite nici să mai stea la o masă cu persoana aceasta. Este așa un fel de disciplinare a acelei persoane, tocmai ca să o facă pe persoana respectivă să se gândească bine la păcatele săvârșite și să o grăbească pe persoana respectivă să vină cât mai curând la pocăință. Este o măsură disciplinară pe care o aplic întreaga biserică, întreaga comunitate, prin care tocmai îl face pe omul acela de fiecare dată când se întâlnește cu cineva, îl face conștient cu privire la păcatul săvârșit și îl face pe omul acesta să se întoarcă la Hristos din toată inima, să se întoarcă cu pocăință. Iată, zice așa, v-am scris, da, am citit aceasta. În adevăr, zice Pavel, versetul 12, ce am eu să judec pe cei de afară? Cei de afară fiind necredincioși, afară din biserică, oamenii care sunt în afara bisericii, care nu sunt creștini. Eu n-am ce judeca pe ei, pentru că ei sunt curvari, vicleni, lacomi de bani, răpăreți și așa mai departe. Nu, zice, noi n-avem ce judeca pe ei. Dar, zice, nu este datoria voastră să judecați pe cei de afară, pe cei dinăuntru. Asta e o întrebare retorică care înseamnă că este datoria noastră a credincioșilor să-i judecăm pe cei dinăuntru care trăiesc în păcat, să le aplicăm disciplina la oamenii aceștia. Cât despre cei de afară, adică necredincioșii, îi judecă Dumnezeu, deci nu înseamnă că ei rămân nejudecați. Oamenii care trăiesc în toate aceste păcate, ei nu rămân nejudecați. Iar Pavel spune, concluzia ultimă, dați afară din mijlocul vostru pe răul acela. Asta trebuia să fie disciplina aplicată acelui om. Acum,
Haideți să vedem același aspect și în Evanghelia după Matei. Iată acolo Domnul Iisus Hristos, pentru că unii spun, iată chiar și la comentarii, unde am pus anunțul despre transmisiunea directă de azi, am văzut că s-a încins acolo o discuție și cineva zice că disciplina bisericească n-a fost în biserică, nu e în Noul Testament, este o invenție a păstorilor, a preoților, a nu știu cui. Uitați-vă, dragii mei, că v-am citit acum, nu e o invenție a noastră. Apostolul Pavel vorbește. Spunea o persoană că nu, Domnul Iisus Hristos, El și-a permis să mănânce cu vameșii, El a comunicat cu toți păcătoșii, totdeauna s-a dus în mijlocul lor, a stat la masă cu ei. Da, Domnul Iisus Hristos a făcut așa, pentru că Domnul Iisus i-a chemat pe oamenii aceștia la intrarea în nou legământ. Dar aici vorbim despre niște oameni care au intrat în nou legământ și care nu văd, sau cel puțin oameni care pretind că au intrat în nou legământ cu Domnul Iisus Hristos, oameni care pretind că au fost spălați, curățiți și oameni care nu vor să trăiască așa. Tocmai de aceea, noi ceilalți care am intrat în nou legământ, noi trebuie să-i aplicăm disciplină și Domnul Iisus ne-a învățat să facem aceasta. Deschideți, vă rog, cu mine la Evanghelia după Matei, la capitolul 18, de la versetul 15 până la versetul 20. Și iată aici, Domnul Iisus vorbește și vorbește în felul următor. Zice, dacă fratele tău a păcătuit împotriva ta, du-te și mustră-l între tine și el singur. Dacă te ascultă, ai câștigat pe fratele tău. Și întrebarea s-a închis. S-a închis. Dar dacă nu te ascultă, mai ia cu tine unul sau doi inși, pentru ca orice vorbă să fie sprijinită pe mărturia a 2 sau 3 martori. Dacă nu vrea să asculte de ei, spune-l bisericii. Și dacă biserica fiind adunarea, apropo, asta e prima dată când în Noul Testament este menționat cuvântul biserică și când Domnul Iisus folosește cuvântul acesta. Deci dacă nu vrea să asculte de ei, spune-l bisericii, și dacă nu vrea să asculte nici de biserică, să fie pentru tine ca un păgân și ca un vameș. Domnul Iisus spune așa. Ce înseamnă ca un păgân și ca un vameș? Cu un păgân și cu un vameș, cei din popor. Deci Domnul Iisus le-a vorbit pentru cercul de oameni care l-au ascultat pe Domnul Iisus când a spus vorba aceasta. Păgâni și vameși erau cei care erau excomunicați din sinagogă, dați afară din sinagogă. Cu oamenii aceștia nimeni nu avea niciun fel de legături, cu oamenii aceștia nimeni nu-și permitea să stea la masă. Și Domnul Iisus Hristos le-a spus ucenicilor că așa trebuie să facă. Vedeți, Domnul Iisus, El spune că o persoană care nu vrea să asculte de nimeni, perseverează să rămână în păcat, nu se lasă îndreptată nicicum, trebuie să-i fie aplicată disciplina și spune cu astfel de persoană să nu aibă niciun fel de legături. Zice să fie ca un vameș și ca un păgân pentru tine. Adevărat vă spun că orice veți lega pe pământ, Domnul Iisus spune bisericii. Deci adevărat vă spun că orice veți lega pe pământ va fi legat în cer și orice veți dezlega pe pământ va fi dezlegat în cer. Cuvintele acestea nu trebuie să le rupem din context. Tocmai în contextul aplicării disciplinii bisericești, Domnul Iisus a spus că biserica a primit autoritate și biserica trebuie să aplice disciplina aceasta și verdictul care se dă în biserică, zice, orice veți lega pe pământ are putere în cer. Verdictul acesta care se dă, judecata bisericii care se dă aici pe pământ, are putere în cer. Judecata asta la tribunal, judecata lumească nu are așa putere. Judecata care se dă în biserică are putere în cer. El zice, vă spun, orice veți lega pe pământ va fi legat în cer și orice veți dezlega pe pământ va fi dezlegat în cer. Vă mai spun iarăși că dacă 2 dintre voi se învoiesc pe pământ să ceară un lucru oarecare, le va fi dat de Tatăl care este în ceruri. Că unde sunt 2 sau 3 în numele meu, acolo sunt și eu în mijlocul lor. O altă situație, la 2 Tesaloniceni, dar ca să concluzionăm aici. Deci, cum vedeți, nu este o invenție a apostolului Pavel, că mai sunt unii, mai vine câte o erezie azi care spune că nu, apostolul Pavel o cu tot o altă învățătură a predicat și o altă evanghelie decât cea a Domnului Iisus. Doamne ferește, nu ascultați de astfel de oameni, fugiți la 10.000 de kilometri de ei și nu ascultați astfel de învățături nimicitoare. Apostolul Pavel a primit Evanghelia de la Domnul Iisus Hristos și apostolii au confirmat că Evanghelia lui Pavel este aceeași Evanghelie pe care o propovăduiesc și ei. Și iată, apostolul Pavel i-a învățat pe corinteni să aplice disciplina. Am mai vorbit apostolul Pavel la subiectul acesta și la 2 Tesaloniceni, capitolul 3, de la versetul 6 până la 15. Și el spune așa. Deci, deschideți cu mine acolo în Biblie, 2 Tesaloniceni, capitolul 3, de la versetul 6 până la 15. Și Pavel zice așa, în numele Domnului nostru Iisus Hristos, vă poruncim, fraților, să vă depărtați de orice frate care trăiește în neorânduială și nu după învățăturile
pe care le-ați primit de la noi. Deci, vedeți, spune să vă îndepărtați de el, să-i aplicați disciplina. Voi înși vă știți ce trebuie să faceți ca să ne urmați, căci noi n-am trăit în neorânduială între voi, n-am mâncat de pomană pâinea nimănui, ci lucrând și ostenindu-ne, am muncit zi și noapte ca să nu fim povară nimănui dintre voi. Nu că n-am fi avut dreptul acesta, în sens să trăiască pe suportul lor, ei să-i dea suport. El avea dreptul acesta, dar zice, am vrut să vă dăm în noi înșine o pildă vrednică de urmat. Căci când eram la voi, vă spuneam lămărit, cine nu vrea să lucreze, nici să nu mănânce. Auzim însă că unii dintre voi trăiesc în neorânduială. Cum? În ce fel? Nu lucrează nimic, ci se țin de nimicuri. Îndemnăm pe oamenii aceștia și îi sfătuim în Domnul nostru Iisus Hristos să-și mănânce pâinea lucrând în liniște. Voi, fraților, să nu osteniți în facerea binelui și dacă n-ascultă cineva ce spunem noi în această epistolă, însemnați-vă-l și să n-aveți niciun fel de legături cu el ca să-i fie rușine. Vedeți? Iar Apostolul Pavel spune. Deci când cineva nu vrea, ne socotește învățătura aceasta și nu vrea să-și trăiască viața creștinește frumos și omul acesta este mustrat, este îndreptat și nu primește mustrare, nu primește îndreptare, nu primește nimic, trebuie să-i se aplice disciplină. Zice, însemnați-vă și să n-aveți niciun fel de legături cu el ca să-i fie rușine, zice. Să nu-l socotiți ca pe un vrăjmaș, ci să-l mustrați ca pe un frate. Asta trebuie să o faceți cu privire la acel om. Acum, există, vedeți, o extremă pe care o vedem noi cu dumneavoastră, tot mai puține și mai puține biserici aplică disciplina. Un argument care l-am auzit despre cineva, despre un slujitor care nu aplică disciplina, zice că atunci când a aplicat-o, s-a întâmplat că a doua zi persoana care i-a aplicat disciplina a murit. Zice, s-a întâmplat ceva și persoana a murit. Și atunci s-a speriat slujitorul și mai mult nu a mai aplicat disciplina. Ei, păi tocmai asta a fost o dovadă pentru toată lumea că trebuie să ia Evanghelia în serios. De altfel, știu că și apostolului Petru i s-a întâmplat așa ceva și nu a doua zi, dar a murit chiar atunci. Au murit două persoane care se jucau de-a biserica și se jucau de-a Evanghelia și nu luau cuvântul lui Dumnezeu, nu luau în serios. De aceea trebuie fiecare, deci v-am zis, o extremă în care merg oamenii este să nu aplice disciplina bisericească. Dar mai există și o altă extremă, când fac abuz de disciplina aceasta bisericească. Și iată, la epistola a 3-a lui Ioan este tocmai un astfel de caz. Când din biserica păstorită de Apostolul Ioan au plecat un grup de misionari și iată, ei când au ajuns la biserica unde pastor era Diotref, unul pe nume Diotref acela, el făcea abuz de disciplina bisericească. Uitați-vă ce scrie aici în această epistolă de la versetul 9, 3 Ioan de la versetul 9. Ioan zice așa, am scris ceva bisericii, dar Diotref, căruia îi place să aibă întâietatea între ei, nu vrea să știe de noi, nu recunoaște nicio autoritate superioară asupra lui. De aceea, zice Ioan, când voi veni, îi voi aduce aminte de faptele pe care le face, căci neclevetește cu vorbe rele, nu se mulțumește cu atât, dar nici el nu primește pe frați și împiedică pe cei ce voie să-i primească și îi dă afară din biserică. Deci, vedeți, el folosea disciplina bisericească pentru a manipula cu biserica. Cum v-am zis, unii într-o extremă nu aplică disciplina bisericească, alții o iau și din ea au făcut un instrument de manipulare a bisericii. Și așa făcea Diotref. Deci el ținea pe oameni sperieți pentru că orice el îi amenința că îi dă afară din biserică, îi dă afară din biserică. Și atât când oamenii doreau să facă ceva bine, nu puteau face bine pentru că el îi amenința că îi dau afară din biserică. Prea iubitule, îi zice Ioan lui Gaius, destinatarul acestei epistole, zice, nu urma răul fiind Diotref. Nu urma răul, ci binele. Cine face binele este din Dumnezeu. Cine face răul, și în cazul ăsta Diotref era rău, pastorul acelei biserici, el era rău. Zice, n-a văzut pe Dumnezeu, a ajuns pastor, dar născut din nou nu era omul acela pentru că el făcea abuz, mare abuz, făcea de autoritatea pe care a primit-o în Evanghelie. Iată, acestea sunt texte de bază pe care le vedem în Evanghelie și trebuie să ne facem niște concluzii. Vreau să vă rog pe dumneavoastră, cei care ascultați aceste mesaje acum, să scrieți dumneavoastră aici care sunt concluziile pe care vi le faceți dumneavoastră din toate aceste texte care le-am văzut. Cu siguranță mai sunt alte texte care vorbesc despre disciplina bisericească, dar acestea sunt texte de bază care ne învață că trebuie să fie aplicată disciplina bisericească. Eu vă rog pe dumneavoastră ca să scrieți aici la comentarii, să puneți concluziile dumneavoastră și chiar v-aș ruga să le puneți comentariile la video, poate nu neapărat în chat aici, dar deodată la video. Acum însă, haideți să
trecem prin aceste... vreau să privesc la întrebările dumneavoastră, să văd unde au fost adresate întrebări și să răspund la ele, dacă vor fi întrebări. Mă bucur, iată, Cosmin Ioniță ne urmărește, dar nu știu de unde este Cosmin. Apoi Iulian din Crowley, Anglia. Mă bucur, Iulian Preoteasă ne urmărește de acolo. Domnul să te binecuvânteze, Iulian, și tare mult mă bucur să știu că din Anglia ne urmăriți, mai multe persoane urmăresc din Anglia. Iată o altă întrebare. Deci, mă numesc Simona, sunt botezată de o lună, dar am și eu o întrebare, frate Vasile. După ce m-am botezat, am avut un vis, dar visul acesta era așa de real. Simona, eu aș vrea ca să lăsăm aceste întrebări pentru altă dată, dar de altfel, uite că avem multe video la subiectul acesta care ține de visuri și așa mai departe. Bine, să mergem la o altă întrebare. Și o altă întrebare este aici, deci tot tot Simona aici pune întrebarea, scrie despre visul ei, da, Miha Tudor, iată, scrie așa, în biserica din care fac parte nu se aplică niciun fel de disciplină. Iată, poftim, exact, ceea ce v-am spus eu în acest video, zice, în biserica din care fac parte nu se aplică niciun fel de disciplină. Și din cauza asta, de multe ori mă simt și eu afectată, nu mă ajută să cresc, bat pasul pe loc, ba chiar dau înapoi. Da, este foarte tristă această situație și iată, tocmai asta vreau să vorbesc și cu pastorii care ne vom întâlni. Cum procedăm? Cum să-i sfătuim pe oamenii? Iată, când au venit oamenii și m-au sfătuit, am mers în biserica respectivă, dar am descoperit că în biserica aceasta nu se aplică disciplina. Păi dacă nu se aplică disciplina, înseamnă că ai încuraja pe oamenii aceștia să rămână într-o biserică unde nu se aplică disciplina, înseamnă să-i încurajezi să devină și ei, să fie dospiți și ei de păcatele care sunt practicate acolo. Deci asta nu o pot face. Trebuie sunt pus în situația în care trebuie să îndemn pe oameni să caute o altă biserică, că nu mai pot rămâne acolo. Așa, Lidia Vasiloni din Dobra Hunedoara. Mă bucur, soră Lidia, că ne urmăriți de acolo. Iată o altă întrebare. Mateiu Onițiu. Iubite frate Filat, mă bucur că dezbateți asemenea teme biblice. Tot mai multe biserici liberale nu mai acceptă asemenea învățături sănătoase. Ei nu le pot suferi, dar nu știu dacă numai biserici liberale, dragii mei. Pentru că eu am auzit despre biserici unde s-a aplicat totdeauna disciplina și iată acum, de altfel, iată când v-am spus despre fata care a rămas însărcinată, care a născut și s-a dus ea la biserică să spună și tot nu s-a aplicat nimic, este tocmai într-o biserică unde totdeauna era aplicată disciplina și era aplicată serios disciplina duhovnicească. Acum, uite că s-a ajuns vremea când nu se mai aplică disciplina. Iată, tot Mateiu zice, biserica care înțelege ce este disciplina și o aplică va fi o biserică sănătoasă în credință, va crește numeric și spiritual. Da, așa este. S-ar putea întâmpla numeric să nu prea crească, pentru că, vedeți, oamenii caută acolo unde și acum lozinca larg răspândită este că trebuie toți acceptați așa cum ești, Dumnezeu te acceptă așa cum ești. Nu, dragii mei, nu. Dumnezeu, am văzut în Scripturi, nu acceptă Dumnezeu așa, cum cred oamenii că Dumnezeu acceptă și lasă pe oameni să trăiască așa în păcat. Nu, Dumnezeu ne acceptă cum suntem când venim la pocăință. Când venim de oriunde n-am fi noi, din orice stare n-am venit noi, Dumnezeu ne acceptă când venim la El ca să ne trăim viața frumos, să ne împăcăm cu Domnul Iisus Hristos, să intrăm în nou legământ, dar atunci când intrăm în nou legământ, de la noi se cere să trăim sfânt, iată cum a spus și Apostolul Pavel aici. Apoi, iată o altă întrebare. Așa, mă bucur să văd că din Saragossa Alexandra ne urmărește, Mihai ne urmărește din Italia, din Milano, dar Mary aici zice, frate Vasile, ginerile botezat a lăsat-o pe fata mea cu 2 copii și trăiește cu o femeie de 19 ani, tot botezat și ea la Pentecostel. Și aceasta este a doua oară.
Deci presupun că nu i-a fost aplicată disciplina bisericească. Cred că nu, ceva acolo este care trebuie să fie rezolvat. O altă întrebare este de la Lara. Bună ziua, mulțumesc pentru informațiile acestea. Eu nu știu bine România, dar sper să mă înțelegeți bine. Am grup de biserică și nu vreau să aplic disciplina cu o persoană care trăiește în păcat. Am grup de biserică și nu vrea să aplice disciplina. Nu, n-am înțeles, Lara, aici. Ai grup de studiu biblic și biserica nu vrea să-i aplice. Nu cred că am înțeles bine care este sensul mesajului aici. Iată așa, dragii mei, asta este situația, vremea în care trăim noi, problemele de care ne confruntăm. Iată, tot Lara aici întreabă ce să facem. Noi nu putem să facem disciplină fără restul bisericii. Păi da, este responsabil conducătorul bisericii, el trebuie să ia disciplină și trebuie să-și exerseze autoritatea de a aplica disciplina și, bineînțeles, cu întreaga biserică. Cum am văzut aici, la Apostolul Pavel, cum a vorbit Apostolul Pavel. Bine, dragii mei, se pare că acestea sunt întrebările dumneavoastră pentru azi seara. Eu vreau să vă rog să distribuiți acest mesaj, să-l distribuiți la toți acei pe care credeți că îi privește mesajul. La cei care cunosc despre faptul că în biserica lor este păcat și nu se aplică disciplina. Poate la anumiți slujitori care nu aplică disciplina, trimiteți-le și lor acest mesaj. Vreau să invit pe toți slujitorii, pastori, predicatori, misionari, vreau să invit pentru miercuri seara la ora 8, să discutăm subiectul acesta. V-am zis că am un anumit set de întrebări, am pregătit, pe care vreau să le discutăm cu slujitorii și să vedem ce avem de făcut mai departe, cum să procedăm noi, pentru că eu sunt foarte alarmat de faptul că numărul bisericilor evanghelice care nu mai aplică disciplina crește aici la noi în Republica Moldova, crește în România, crește peste tot. Nu mai este privită disciplina bisericească biblic și încearcă oamenii să o schimonosească tare și asta pune în pericol biserica, pune în pericol integritatea bisericii. Pavel spunea indignat, nu știți că puțin a luat dos pește toată plămădeala? Deci el era foarte alarmat, Apostolul Pavel, și tot așa trebuie să fim și noi, toți slujitorii, trebuie să fim alarmați de lucrul acesta. Deci, dragi frați pastori, frați slujitori, misionari, toți predicatori, vă invit miercuri seara, azi la noi este data de 24, înseamnă pe data de 26 seara, la ora 8. Uitați-vă că la descrierea acestui video este și linkul la care puteți accesa și vă aștept ca să discutăm acest subiect într-un cer restrâns, în Zoom, să discutăm aspectele acestea. M-a întrebat cineva dacă va fi înregistrată, nu m-am decis încă să o înregistrăm, să nu înregistrăm discuția aceasta, pentru că totuși vom discuta aspecte care ține de noi, slujitorii. Nu știu, mă mai decid până miercuri. Iată așa, dragii mei, Dumnezeu să vă binecuvânteze, m-am bucurat pentru toți acei care v-ați conectat în seara aceasta și sper că ați reușit să vedeți și celelalte mesaje. Tare mult vreau să ascultați mesajul pe care l-am predicat ieri la Biserica Bunăvestirea despre pericolul de a cădea de la credință, care este real pentru toți oamenii și vreau tare să ascultați mesajul acesta și de asemenea am mai înregistrat câteva alte emisiuni pe care le găsiți pe canalul nostru. Dumnezeu să vă binecuvânteze și să aveți mult har în tot ce faceți. Pace multă!